Am tot promis că o să facem o filmare cu plantarea afinilor, dar din păcate, din lipsa timpului, am tot amânat. Însă a venit momentul și vom face o plantare, dar nu oricum. După cum vedeți, avem aici pregătit un ghiveci improvizat, de fapt. Este o găleată pentru construcții, la găuri, și așa că am format un ghiveci. Ghiveciul având rolul de a păstra aciditatea în zonă. În momentul în care îl plantăm, punem ghiveci, o să punem pământ și atunci aciditatea se păstrează foarte bine în această zonă. Dacă nu plantăm cu ghiveci și plantăm direct în groapă, chiar dacă punem turbă acidă, care este cea mai recomandată, turba acidă se va menține maxim un an, deoarece apa circulă în sol și atunci, din cauza circulației apei în sol, în timp se alcalinizează și o să trebuiască, pentru menținerea acidității, să adăugăm turba an de an, să o schimbăm, să o reîmprospătăm, să punem amendamente chimice și să facem fertilizări specifice pentru a menține aciditatea. Și atunci noi ne-am gândit să eliminăm toate lucrurile astea, să facem puțin mai simplu. Am văzut și în alte părți că se folosește. Mare atenție că ce facem noi aici este pentru grădină, pentru curs, nu este pentru culturi comerciale. Se poate foarte bine, v-am zis, folosi un ghiveci de genul ăsta. După plantare, foarte, foarte important să ținem cont că avem nevoie și la aceste plante de fertilizare, dar fertilizarea la ele se face cu îngrășăminte specifice afinilor. Sistemul de irigare ar trebui să nu lipsească pentru a avea o umiditate optimă în perioada de coacere. Fructele sunt foarte dulci, dar dacă nu avem un sistem de irigare, pot deveni amare foarte ușor. Vom planta un afin Blue Crop, afin ce a fost introdus în cultură în 1941. Este o tufă de vigoare mare, poate ajunge chiar și la dimensiuni de 2 metri, cu ramuri erecte, deci nu are nevoie de susținere. Acest afin prezintă o rezistență foarte mare la secetă, ger, dar și la boli. Trebuie ținut cont că are nevoie de soluri bine drenate. La plantare vom folosi turbă acidă, în care am introdus perlit și o parte zeolit pentru menținerea umidității. Vasul pe care îl folosim are un volum de 60 de litri. Afinul nu are o rădăcină foarte viguroasă, așa că o să-i fie îndeajuns aici. După cum vedeți, am lăsat o parte, se lasă o parte să fie 3-4 cm deasupra solului, tocmai pentru a nu circula apa, a nu intra din solul de lângă. Scoatem afinul din ghiveci. Afinul are 3 ani. Se îndepărtează ghiveciul. Rădăcinile lui aici trebuie puțin tăiate. O să îi stimulăm creșterea și îi dăm și direcția să crească în jos. Am așezat, cred că merge puțin mai sus. Și acum completăm cu turbă. Fructele la coacere se pot păstra prin congelare
și nu-și pierd deloc din proprietăți, sau se pot ține în camere de frig undeva la 5 săptămâni. Dar la fel de bine puteți să procesați, să faceți sucuri, siropuri, dulcețuri, băuturi, fel și fel de produse. De reținut că avem nevoie de o evidență a stropirilor, prevenția fiind cea mai bună. Cu cât facem stropirile atunci când trebuie, cu atât riscurile să se îmbolnăvească sunt mai scăzute. Se pare că se poate întâmpla și la case mai mari să încurcăm soiurile. Dacă vă spuneam că am plantat 3 afini Blue Crop, unul dintre ei s-a dovedit a fi Nelson, un afin cu coacere tardivă, foarte productiv, introdus în cultură în 1988, este cel mai cultivat afin din toată lumea. Avantajul acestui afin, în afară de producția destul de mare, între 10 și 13 kg pe plantă, este că la supracoacere fructele nu cad de pe plantă. Dacă ne uităm bine, sunt o parte din fructe deja coapte, încep să se stafidească și nu au picat de pe plantă. Uitați, aici avem fructe stafidite, care ele nu au picat de pe plantă. Fructele sunt foarte mari, media, am avut fruct și mai mare. Uitați-vă moneda de 50 de bani, cât de mare poate să fie un fruct. Punem în câteva aici, uitați aici la fel, destul de mare. E o plantă de 3 ani, plină de fructe. A fost la ghivești până acum, dacă ar fi fost în pământ, dezvoltarea era alta. Anul viitor, cu siguranță, va fi mult mai bogată. Aici avem destul de multe fructe, ținând cont că... Uitați! Deci, recolta este foarte bună. Varianta de plantare cu ghiveci, cu tot în pământ, a dat roade și vă vom ține la curent. Până data viitoare, vă dorim numai bine în tot ceea ce faceți și nu uitați, dacă aveți vreo sugestie pentru noi, puneți un comentariu la acest videoclip, dați like și share.